ca politician și ca om care își propune ceva, nu face așa ceva. Credeți-mă că mă puneți într-o ipostază delicată. Nu mai vorbesc de serviciu care îl faceți partidului pe care o reprezentați. Pentru că, și o spun sincer și părere de rău, am vorbit acum 3 zile, era o situație, v-am spus, nu vă convine de secretarul județului, cereți demisia. Nu vă convine de... Aveți dreptul, sunteți puternici. Dar la mapă, într-o situație ca asta, apar lucruri pe care nu le aduce cancelarul. Nu știu cine e asta. Altceva care mă pune pe gânduri, faptul că cineva din anturaj vă sugerează că demisia unui consilier județean e asimilată cu aceea unui funcționar public. Nu există așa ceva. În condițiile date, Mija și-a dat demisia, e clar.